când ajung acasă, mă așteaptă băiatul meu. Cine seamănă cu mine, cine numele poartă, mă mândră și am cu cine, că am băiat și fată. Cine seamănă cu mine, cine numele poartă, mă mândră și am cu cine, că am băiat și fată. Pentru fiul lui meu Andrei, ia-și-le să stau la mani la ce marte, dorul de familia mea și să văd să mama. Auzi! Doamne, familia mea, aș omorâ pentru ea, sufletul și viața mea. Sacrifica pentru ei, numărul și frații mei, ani nu domnule. Doamne, familia mea, aș omorâ pentru ea, sufletul și viața mea. Sacrifica pentru ei, numărul și frații mei, să grijă Doamne,
și plec în casă, că-ți bătrân și neșii. Am muncit o viață întreagă și n-am folosit nimic. Stau singur și plec în casă, că-ți bătrân și neșii. Am muncit o viață întreagă și n-am folosit nimic. Auzi cea mai frumoasă melodie pentru doamna Guvernului, pentru nașul mare, pentru cuvântul lui, pentru toți invitații, pentru Dinu, pentru familia lui. Ascultă sănătos! Ce tristă este viața, nu mai știu ce să mai zic. Așa mi-a fost scrisă soarta, dar putere ca să o schimb. Am noroc de mei copii, că voi face mai zâmbesc. Mai mult de câțiva ani, vreau copiii să ce tristă este viața, nu mai știu ce să mai zic. Am muncit o viață întreagă, ca putere ca să o schimb. Am noroc de-ai mei copii, că voi mari și mai zâmbesc. Mai dăm, Doamne, câțiva ani, vreau copiii să Doamne,
viață, dragă.